Ne-ai auzit în fiecare zi. Fie că ți-am spus care e secretul unei prietenii, ingredientele minune ale unei mese în familie, care sunt aromele unei vieți fără griji. Sau cum să calculezi bugetul familiei pentru a călători prin lume. Am fost cu tine peste tot. La televizor, la radio, pe net, pe telefon și chiar și pe YouTube. Ne-ai imitat când făceam personaje haioase. Ai dat share când ți-a plăcut de noi. Ai așteptat nerăbdător să afli cele mai atractive reduceri. ți-am spus noutățile în orice domeniu și ai avut încredere în noi. acum îți cerem să ne oferi din nou atenția ta. E o perioadă pe care niciunul dintre noi nu ar fi vrut să o trăiască vreodată. Nu vom uita niciodată asta, dar important e cum vom privi înapoi la această încercare. O putem lăsa să ne doboare. Iar tristețea și disperarea să pună stăpânire pe noi. Putem să rămânem marcați pe viață Și să ne temem de tot și de toate. Asta e calea cea mai previzibilă. Sau putem găsi în noi puterea de a crea frumosul în jurul nostru. Forța de a învinge frica și de a avea încredere unii în alții. Împreună putem trece peste orice obstacol. Primăvara de afară este la fel de frumoasă ca cea din sufletul nostru. Hai să provocăm împreună o pandemie de speranță. Mai stai acasă încă puțin. Va trece. Va trece. Va trece. Va trece. Va trece.